Uite, de asta iubesc Zanzibarul. Pentru mine aici e campionatul mondial de fotbal. Și asta se întâmplă cam în fiecare seară, fără excepție. În fiecare seară e campionat mondial de fotbal aici. Pe plaja din Nungvi de la Baobao Beach. Sandy Baobao Beach Resort. Băieții se apucă deja de antrenamente. Nu se joacă. Eu sunt cocoțată undeva în resort și de regulă pe la ora asta eram în apă și îi priveam din apă, dar în seara asta fac o excepție. Asta e bucuria de a trăi. Într-o lume plină de sărăcie, în care luxul și opulența nu și-au locul. Doar voia bună, zâmbetul, sportul. O, Doamne, cât sport fac oamenii ăștia! Și conexiunea omului cu semenii și cu natura. Noi când am uitat de lucrurile astea? Noi, moderni, când am uitat să trăim în simplitate? Viața înseamnă culoare, zâmbet. Da, pe alocuri durere, tristețe. Dar poate și durerea și tristețea care fac parte integrantă din ea devin mai ușor de suportat atunci când ești în conexiune. Te iubesc, Zanzibar, pentru tot ce m-ai învățat, pentru toate lecțiile pe care le-am primit aici. Și în special pentru lecția bucuriei de a trăi, care nu are nicio legătură cu bogățiile materiale, ci cu bogăția sufletului. O bogăție la care, din păcate, noi, europenii, accedem din ce în ce mai greu. Ne deconectăm în orașele noastre, în metropolele noastre, de tot ceea ce contează cu adevărat.
Asante sana Zanzibar.